Bună ziua, dragilor! Astăzi lângă mine pe canapeaua Unveil se află Midnight Party Concept, adică DJ Ronim și DJ Beculeț. Urmează să ne jucăm. Așa se uită jocul nostru de micro, dar fiecare artistă care a știut de canapeaua Da, începem? 3, 2, 1, start. Nu ies din casă fără să. Îmi iau telefonul. Cel mai bine gătesc. Pasta. Super. Mănânc cartofi prăjiți cu. Nu mănânc cartofi prăjiți. Nu pot să cred. Vorbim despre asta. După aceea. Cel mai greu ți este să. Adorm la ore de vreme. Înțeleg. Când eram mic, visam să mă fac? Tâmplar. Ok. Cel mai des în comand. Mâncare chinezească. Am mereu ceva în frigider. Ce? Bere. O piesă pe care o ascult când sunt eu cu mine este? Nu îmi vine acum nimic în cap. Ok, până departe aici. Ce este iubirea? Familie. Oh, ce drăguț! O superstiție în care cred. Nu cred în superstiție. Ok, bun. Oh, ce bine vă descurcați. Termin întrebările. Muzica și dansul sunt ca? Nu pot Mersul să pe gheață. Du sau? N-ai. Am început să te întreb, acum o să continui. Du sau bai în cal? Baie. Bai. Bun, haideți să vedem cum v-ați descurcat. Punem și pe asta. Răspuns. Cred că cel mai bine de până acum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Da, cel mai bine de până acum. Ai văzut, Dena, deci să nu-ți fie rușine cu noi. Mulțumim tare mult că și noi vă ați mulțumim cu noi. Mult succes în continuare și să ne auzim la următorul festival sau următoarea petrecere pe care o pregătiți.